Efectiv m-a întrebat tipa de la caserie dacă am mai mâncat și dacă n-am mai mâncat să folosesc ceva clemă pe nas. Eu să se opresc să fac o poză, dar unde să opresc? Doamne ferește, am intrat și pe sumare. Dar nu contează, dragilor, că intrăm în a 11 sau a 12, nu mai țin minte țară din excursia noastră, Danemarca! Woo-hoo-hoo! Bună dimineața, internet, și bine v-am regăsit cu bine. Alex pe motor aici, Alex singur pe motor aici, că e prima zi de drum, a doua zi de când s-a aprobat singur, că Wi-Fi-ul plecat ieri dimineață și zi prima zi când e singur pe drum. Și astăzi ne pregătim să plecăm spre capitala daneză, și anume, să strâng astea, spre Copenhaga, cu câteva mici pauze pe drum. Una mai importantă la Gothenburg, și o să vă explic exact de ce oprim la Gothenburg mai încolo. Avem 2 ore 51 până la Gothenburg. Să vedem, am tot în buzunare. Cheia am. Așa. Telefonul aici. Cea mai urâtă parte e asta, când pleci singur și pleci de la cazări singur. Că până acum aveai un backup. Eram 3 oameni care stăteam și verificam camera înainte de plecare, exact înainte de plecare. Dar acum nu mai suntem 3 oameni. A fost un singur, cred că de 3 ori am verificat singur să nu las ceva în urmă. Deci vine ceva. Nu vine nimica. Na. Fii cu minte, ai grijă. Bun. Sunt foarte întortichiate străduțile astea pe aici. Și nu văd nimic, Și nici Waze nu mă pune. Mă pune bine. Și nu știu care sunt străzile cu prioritate. Plecăm de aici, din cartierul nostru rezidențial, de unde am stat la marginea Oslo-ului. Ne-am avut o zi foarte faină, m-am plimbat ca chiorul, am făcut 15 km ceva pe jos, 7 ore și ceva, cu 2 pauze de plimbare pe jos. De 7 ore și ceva de plimbat, plus 2 pauze. Nu știu câte am stat, cred că vreo 8 ore prin oraș. Am mâncat, am dat o căruță de bani pe mâncare, că e foarte scump totul aici. S-au pus poșnițe pe parbriz, trebuie să am un pic grijă, că-s gumbele reci, că aseară și azi noapte au plouat și de-abia acum iese soarele. Da, nu-i nimic. Sper că am luat tot cu mine și n-am uitat nimic în urmă. Dacă nu, asta este. Adică sigur n-am uitat ceva important. Era să uit camera asta din față, care mă filmează pe mine, că ea e neagră și era pusă pe o comodă neagră. Și era să o las acolo, să nu observ că am lăsat-o acolo. Dar până la urmă mi-am dat seama că ceva lipsea de pe ghidon, și anume camera asta. Pare că am rezolvat totul. Bun, dragilor, ziua de azi ne va duce pe drumul expres. Cred că și autostrăzi, am impresia că în Suedia sunt autostrăzi. Și de acum coborând înspre tot partea aia Danemarca și după aia Germania, să tot avem autostrăzi. Și vreau să zic că autostrăzile fiind mai interactive în cazuri de genul ăsta, că de drumuri de alea, după ce am părăsit zona de fiorduri și de munți, care erau drumuri spectaculoase, au devenit cam plictisitori și am nu sunt în partea asta. Bine, a fost și lunga dracului pe ultima noastră zi adică ultima noastră zi pe motor, alaltă ieri, că am avut așa de mult de făcut 600 de kilometri, dar de azi sper să-mi revin un pic pe autostrăzi, mai e un pic de rit, mai pun un podcast, mai alea. Partea prostă că e singura chestie, normal că am mai singur și am uitat să mâncar cardul. Ce ieftină benzina, 16,97 coroane, 17 coroane, și ne-am făcut plinul alatieri când am ajuns, ca să nu mai presc acum să mai plin dimineața la plecare. Câte 17 coroane împărțit la 2, 8 coroane jumate, mamă, moca. Bun, 275 de kilometri, mers tot înainte, Doamne ajută. Hai, să dăm bici. 6.000, 6.000 de kilometri înregistrați de Bela de când am plecat de acasă. Bine, în realitate, de fapt, sunt 6.300 de când am plecat de acasă. Că mă aduc aminte de fiecare dată că am vreo 200 pe feribot și încă 100 în dubă.
în drum spre serviciul BMW, când m-a lăsat rulmentul vieții. Dar are Bela 6000 înregistrați. Și nu numai asta, mai avem până acasă, cred că vreo 2800. Deci cât facem în total? 6300 cât 1100, 9100 de kilometri. Uai, tati! Ce nebunie! Ce nebunie și ce drum lung! Și când te gândești că mai am vreo 2800 până acasă, parcă așa țin minte, 2800. Dar cert în caz am 500, da, am așa ceva. Dar azi doar mai am 500 și ceva sau 600 până la cazare în Copenhaga. 254 până în Gothenburg. Da. Hai, dăm bici, mergem mai departe. Mergem înainte, că înainte era mai bine. Și mai bine să sară, să se și drumul ăsta. Din păcate, au plouat ieri după masă aici, seară. Adică, de fericire că cu ploaia și când stăteam în cameră, mă uitam la un film. M-a luat așa somnolență și m-au dormit repede, m-au dormit înainte de 10. Dar, din păcate, că Bela era acoperită și mi s-a uitat cusa și nu a apucat să mi se însuce și acum s-a pus necăjit cu ce cu cusa udă. Am scuturat-o eu singur cât am putut, n-a pot să scutur o persoană. Dar, na, tot e destul de udă și îmbuxit acolo un bagaj în cusa ei. Sper să mai prind, să mai prind soare când ajung în Copenhaga, să mai apuc de seară să o pun la uscat un pic. Să nu se împută până acasă, să nu trebuiască să-mi schimb și cusa. Asta e. N-am ce face, dar trebuie să iau o pauză așa de vreme. N-am nicio oră de când am plecat, am vreo 40-45 de minute. Da, mi s-a închis cardul, a rămas fără baterie. Vreau să iau o pauză, să pun la încărcat până la următoarea pauză. Dacă tot opresc, asta e unul din riscurile pe care, sau una din chestiile pe care le fac eu cu călătoresc singur, mai ales distanții de astea lungi. Dacă am zis că dacă tot e să opresc, tot timpul, pentru orice motiv, atunci opresc undeva unde pot să-și alimentez, să nu existe riscul să rămân în pană. Cât e aici benzina? 1,18 părțit la 2, 9 lei pe litru. Da, aici s-a ieftinit. În România aud că se scumpește, aici văd că s-a ieftinit. Alimentăm cardul la încărcat și mai departe. Apropo, am filmat un clip din Oslo, gen un city tour, în plimbarea mea de 15 km de ieri. Ăla, din păcate, o să fie postat numai pentru membri, așa că dacă vreți să susțineți canalul, să vedeți genul ăla de clipuri mai speciale, aveți jos un buton de join sau un link de membership în descrierea clipului. Nu-mi scoateți ochii când am postat numai pentru membri, că în general, în trecut, când am făcut alte clipuri de genul celui de ieri, când nu sunt cu motorul, care nu sunt de tipul motovlog, sunt vlog clasic, nu prea vă uitați la ele, așa că nu prea mai văd rostul să le postez pentru toată lumea. Ale o să fie chiar pentru cei interesați care vor să sprijine și canalul și membrii care sunt deja și pot să vadă ce am văzut, unde am ajuns, să-și facă și cercetarea pentru o potențială tură de genul ăsta și partea asta. Nu o luați personal, dar efectiv dacă pun public pe unul de ăla, nu prea vă uitați. Am un clip cu 100 de views sau 200 de views, că așa plăți și de Dolomiți. Deci, dacă vă interesează, știți, jos butonul de join și link-ul de membership în descriere. Și salutări Norvegia! Ce vântuță-i! Mulțumim de privire! Mulțumim de primire și mulțumesc de primire. A fost o experiență extrem de interesantă. Dar e timpul să revenim. Cred că asta a fost și a 8-a țară din tura noastră. Să revenim în ea. Suedia. Limite de 70 la oră și radar și camere, adică bine am revenit în Uniunea Europeană, bine am revenit în spațiul Schengen. Nu o să stăm din păcate tare mult în Suedia, că traversăm astăzi și ieșim prin la Malmö spre Danemarca, dar e bine să știu că sunt înapoi în Uniunea Europeană și mai am 138 de km până la Gothenburg, unde am un task extrem de special, să caut ceva extrem de deosebit. O să vedem când ajungem acolo. Ei, Suedia! Vreau să vă zic că
cât costă benzina, dar văd că e tot în coroane, nu știu de ce. Swedish krona. Că și iau coroane. Așa, ok, 16 coroane suedeze, dar nu știu ce înseamnă asta. O să vedem cât ne ia. Am uitat. Select Pump 7. Am uitat că Suedia nu e în euro. Și m-am lămurit. Și cu coroanele suedeze, cam același curs valutar. 10 coroane, 4 lei 77, deci cam tot acolo. Să facem împărțeala la 2, cât suntem în Suedia, câteva ore. Și înseamnă că benzina aici a fost 7 lei și ceva. No, bun. Plecăm mai departe, următoarea oprire peste vreo oră jumătate la Göteborg. Și iar îmi face prostia asta figurii că nu se conectează. Sper să rămână conectată. Că de obicei în a doua parte a zilei cedează de tot. Foarte dezamăgit de novul ăsta. Cât e de mare. Și câte modele au și de când sunt pe piață și cât marketing. O să le scriu, clar o să le scriu de problemă. Dar na. Urât să mi se întâmplă chiar acum. Să mă bazez așa pe el, să am așa mare bază în el. Și să fac atâtea figuri. Da, asta e, hai, o oră jumate, o oră 26 până la Göteborg, unde intrăm la mall, la shopping, sper să găsesc deschis. De fapt, da, ar trebui să fie de la 10, mă gândesc că și acolo deschid mall-ul, deși au ajuns la 10 fără 5. Bă, au băieții ăștia din Suedia niște poduri așa de faine, că trec viaducte de astea, trec peste ele, dar au un vânt pe ele, da, mă, deci de dimineață tot e vânt ca la nebun, vă dați seama, adică pe tot traseul, cam de când am intrat în Suedia, dar vă dați seama când trec poturi de astea. Uite și să pună niște paravane. De dragilor, uite că am ajuns cu bine și la Göteborg. Ne-am făcut deja cam jumătate din programul de azi. Cred că avem aproape jumătate. Că avem aproape 300 de kilometri făcuți până aici și de aici mai avem 300 și un pic. E destul de ok, drumul soare, răcorică, nici prea cald, nici prea frig, numai bine. Singura problemă a fost vântul și probabil asta o să mă tot însoțească până părăsesc Danemarca. Și acum, aici la Göteborg, avem de văzut un... ce sper eu că e un mall, cu mai multe magazine, inclusiv un supermarket mare. Aici la Bakebol. Că avem o cumpărătură foarte importantă de luat, ceva tradițional suedez, ceva ce nu am găsit. Deci, nu, clar, tradițional suedez, dar totuși m-aș fi așteptat să găsesc și Norvegia sau Finlanda, dar nu am găsit. A few moments later. Fiți atenți, am găsit ce căutam. Și că e considerată cea mai puturoasă conservă din lume și sper să ajung bine cu ea până la Cluj, că dacă se umflă ăsta nu mai e mâncabil, că tot să fie de puturos, deci nu mai e mâncabil. Și efectiv m-a întrebat tipa de la caserie dacă am mai mâncat și dacă n-am mai mâncat să folosesc ceva glemă pe nas când îți fac conserva, să fie foarte distractiv. Ce amuzant, m-a văzut un tip că filmam conservele la cameră, acum 2 secunde când ați văzut și voi. Și să se ia în mașină aici în spatele meu și uite, mă vede că pun conservele înapoi după ce filmez cu ele și îmi zice good luck with that. Ok, poate ar trebui pe diseară când ajung la cazare să le bag într-o sacoșă. Da, ferește să mi se fisureze prin bagaj. O să-mi pută toate electronicele și costumul de ploaie și ce mai am în top case. Cine știe cât timp apește. Apește puturos. Nu orice fel de pește. Deci vreau să vă zic că am mare noroc, cel puțin astăzi, pentru că Wi-Fi au fost pe același traseu, că l-am mers undeva în sudul Suediei, la Trelleborg partea,
se ia feribotul și pe partea asta ieri au avut 34 de grade el și eu am 21 și soare. Ceea ce e cea mai perfectă temperatură și vreme pe care poți să mergi cu motorul, sincer. Și chiar mă consider norocos de punctul ăsta de vedere. Așa ajung la un tol, la o plată și cred că ăsta e ăla pentru pod. Și după asta o să trec podul din Suedia în Danemarca. Mai 30 de kilometri. Până la cazare, nu? Nu, nu bine. Aici. Trebuie să stau cu calm. Hai mă! Nu ușor, da. 43 de kilometri, 37 de minute. Tăm, trecem în Danemarca. Oficial, ultima țară nouă din călătoria asta, cred că e a 13-a, a 12-a sau a 13-a. Nu știu, voi care ați văzut din urmă videoclipul, mai țineți minte ce am zis la Norvegia, cât era? Nu mai țin minte, chiar nu țin minte. Contactless, nice. Trebuie să ajungă ăla. Yeah. Price. Hai să vedem. Sper că mai am bani pe Revolut. Approved. Nice. Vamos con Dios. Ați văzut cât au fost? 280 de astea? Adică 140 de lei? 27 de euro, ceva de genul ăsta? Am văzut bine? Uite, limităm 10, ok. Hai să trecem în Danemarca! Limite de 110. Nu prea este vânt. E aici bine că mi-a ajuns cu vântul azi. Azi că nu prea nu este deloc. Oh, mamă, cât a potul, Dumnezeule! Bă, ăsta cred că e mai mare decât podul prieteniei. Eu le-au zis să opresc să fac o poză, dar unde să opresc? Nu fac de cacao. Uite acolo morinci de alea pe apă. Vedeți cât e de mare față, îl vedeam din distanță, l-am văzut mai devreme, imediat după ce am plecat de la ultima benzinărie, dar am zis că aveam impresia că e mai încolo, nu mi-am dat seama chiar așa aproape. Mamă, ăsta-i pod, nu glumă? Mamă, ce de turbat aia, așa și vorbește la telefon. Bă, măgăriță. Uite-te la ea. Și uite-te și la ăștia. Aia au zis, e că se opresc să fac o poză, mie-mi rușine să fac de astea. Plus că îmi imaginez sincer că e interzis. M-am uitat cât a plouă podul. Aici sigur sunt balene. Se ține bine podul ăsta, e făcut de calitate. E făcut din el. Adică sper că se ține bine podul ăsta, nu vreau să aflu cât de bine se ține. Doamne ferește, am intră și pe sub mare. Așa-i? Sau nu? Dar nu contează, dragilor, că intrăm în a 11-a sau a 12-a, nu mai țin minte țară din excursia noastră, Danemarca! Și am văzut și țările Baltice și țările Scandinave, toate țările din țările Baltice și țările Scandinave și am văzut toate cu un singur drum. Da. Ce mai am din Europa? Irlanda, Scoția, Kosovo, San Marino, Luxemburg, Malta. Și cred că am văzut toată Europa. Nici mai cred că mai 6 țări și am văzut toată Europa. Și nu îmi vine să cred. Și nu puteți să spuneți că țările Baltice și țările Scandinave nu le-am văzut. Că le-am văzut traversat de la nord la sud, Norvegia, inclusiv de est-vest.
est-vest, de la nord la sud, așa am făcut ca zigzag de ea. Hai, tati. Și acum după pod și tunelul ăsta, cum îi zice, ore sunt parcă. Nu știu de ce toată lumea zicea că tunelul ăsta nu e gata, e în construcție. Eu știam că e tunelul ăsta între Danemarca și Suedia, tunelul care zicea că nu e că e în construcție ăla. Eu la ăsta mă refeream. Nu știu care altul e în construcție, dar eu de ăsta ziceam. Și ăsta are cât? Parcă ziceau 4,5 km, parcă am văzut un indicator în față. A rezolvat un drum, tati, infrastructură de nu e adevărat. Și podul ăla, și tunelul. Am iarăs pe sub ocean, sub Marea Baltică. Stai așa să nu ratezi iar. Una din astea. Asta. Aici. Hello! I caught you in time at least. Hi. This is the house, right? Yes. I came correctly. It's gonna be a quick. Hello. Hello. But Jill is there. She's in the room. Yeah, okay. Sorry for being so rushed. No worries. Do your thing. I can leave the bike here. Is it okay? Yes. Ok, great. Bun, cazat. Ați văzut-o pe gazda mea, ce simpatic a fost. Și asta e mansarda în care o să stau eu în următoarele 2 nopți, până poimâine la prima oră, când o să plecăm să luăm feribotul spre Germania. Este cămeruța mea, zici că e Harry Potter, cu cămeruța lui de sub scări. Dar și nu știu că avem și o pisică, de-abia aștept să o văd. Dar, dragilor, dacă ați rămas până aici, sper că vă clipul de azi. Și am pus la spălat. Gospodar, băiate gospodar. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte mult. Dacă nu sunteți încă abonați, am să vă rog să luați în considerare, să-mi lăsați și o abonare. Dați un like, un share, un hype, să dați un coment. Și dacă vreți să sprijiniți canalul, să deveniți membri a comunității Alex pe motor, aveți jos un buton de join sau un link de membership în descrierea clipului. Și nu uitați până data viitoare, fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții, salam uscați avem!